la dumneavoastră. Au venit la casa noastră urătorii noștri dragi, tocmai de la Polovraj. Bună ziua, domnule primar Gheorghe Epure, bine ați venit pe la noi. Bună ziua, bine v-am găsit și să vedeți că am o cohortă mare de colindători în spate. Sunt cei din ansamblu folcloric Chelul Oltețului, o parte din ansamblu, de la vârste fragede până la adânci bătrânețe, oameni care au în suflet folclorul și tradițiile locale polovrăgene. Ca și dumneavoastră, de altfel. Am crescut între dumnealor și nu puteam să cresc altfel. Câți membri are ansamblu în total? Numărul peste 100 de membri, dar sunt oameni care se perindă. În schimb, cei care au dragoste deosebită au rămas și au învățat foarte multe și au dus mai departe. Chiar au construit creativ foarte multe momente bune în ansamblu. Extraordinar. Eu v-am admirat în mod deosebit la alaiul colindătorilor în fiecare an și mă bucur tare mult că ați venit să ne urați la Ensat. Iar, dragi telespectatori, vreau să vă spun că în spatele camerelor se află celelalte cete ale acelui așa ansamblu. În spatele nostru acum se află doar juniorii fuierași ai ansamblului folcloric Cheile Oltețului, instructor Gheorghe Mituță. Și haideți să-i lăsăm să ne încânte cu muzica lor. Thank you.
L-am adus, era negru și netuns. L-am adus cu Sania, tomna din Transilvania. L-am suit sus la Nedei, mi-a mâncat vreo 10 miei. De la Nedei mai la vale, mi-a mâncat 2000 oare. Eu atunci m-am supărat și l-am prins și l-am legat, l-am pus cu picioarele în vatră, păi să vedeți acum cum joacă. Și cuvântul mi-l ascultați. Ia mai mânați, măi! Bună seara, gospodari, gospodari și gospodine și voi, domnișoare fine! Ia mai mânați, măi! Mâine anul se noiește, plugușorul se pornește și începe a ura pe la casa colinda. Ia mai mânați, măi! Iarna grea o mătui mare, semne bune anul are. Semne bune de belșug pentru brazda de suplug. Ia mai mânați, măi! Plugușor cu patru boi, plugușor mâna de noi, să răstoarne brazda bine pentru anul care vine. Ia mai mânați, măi! Câte pene pe cocoș, atâția copii frumoși, câtă trestie pe casă, atâția galbeni pe masă. Ia mai mânați, măi! Mulți ani cu bine, să fiți fericiți, să vă dea Domnul tot ce doriți. Ia mai mânați, măi! Rămâi gazdă sănătoasă și la anul cu mai mulți bani pe masă. Ia mai mânați, măi! A fost odată într-o pădure un moș bătrân cu baba lui. Trăiau sărași ca vai de lume în adâncimea codrului. Moșneagul nu mai vrea nimica, el numai moartea și-o dorea, dar baba ar fi vrut să aibă un suflet tânăr lângă ea, să fie un copil cu minte, un suflet tânăr, asta voi. C-aș vrea și eu să aud cum suflă o altă viață lângă noi. Așa oftă sărmana babă, dar moșul nu mai vrea nimic. Ce-mi trebuie o grijă nouă? Sunt prea bătrân și prea calic. Dar cerul se îndură de babă și un pui de cerb i-a dăruit. Un pui de cerb cu stea în frunte, fugi din codru și răni. L-a sărutat pe frunte moșu, miloasa babă l-a spălat, l-a îngrijit cu grijă mare și cerbul i s-a vindecat. Dar într-o zi trecând pe acolo, feciorul unui împărat, cucete de curteni cu arcuri și cu ogarii la vânat. Dă-mi mie cerbul tău, bătrâne, că-ți dau pe el tot ce dorești. Nu, nu pot să-l dau. De-mi dai pe dânsul
comorile împărătești. Te duc la curtea mea, moșnege, cu baba ta vă fac boieri. Dă-mi cerbul tău cu stea în frunte, că-ți dau și cinste și averi. Nu-mi trebuie averi, nici cinste, sunt prea bătrân să le primesc. Dar dacă vrea să vină cerbul, eu bucuros ți-l dăruiesc. Atunci minune fără seamăn și întreaga lume ce văzut cum cerbul da din coarne, de parcă ar spune, nu vreau, nu voi să vin la curtea voastră, deodată cerbul a grăit. Tu mă dorești ca pe o podoabă, ei sufletul mi l-au voit. Tu m-ai rănit la vânătoare, ei rănile mi-au vindecat. Iar în onoarea curții tare m-aș simți tare încătușat. La curtea ta aș fi o fiară, o jucărie pentru toți. În casa lor sunt o lumină pe care tu n-ai să o cunoști. Plecă pe gânduri vânătorul și se gândi că nu-i de ajuns. Vașnic să fii de mult și tare, de măreția ta pătruns. Mai trebuie să ai și suflet cinstit și blând și iertător, de vrei să fii iubit de oameni și de podoaba codrilor, de vrei să fii iubit de oameni și de podoaba codrilor. O, ce veste minunată, în Betlehem se arată. Astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus prorocii. Astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus prorocii, că la Betleem Maria săvârșim călătoria. Într-un mic sălaș lângă acel oraș a născut pe Mesia. Într-un mic sălaș lângă acel oraș a născut pe Mesia. Pe Fiul întrau să nume, Tatăl l-a trimis în lume, să se nască și să crească, să ne mântuiască. Să se nască și să crească, să ne mântuiască, să ne mântuiască. Deschide gazdă ușa, deschide gazdă ușa, că venim a colinda, că venim a colinda. Eu am 20 de oi, eu am 20 de oi, și oi duce lui mei doi, și oi duce lui mei doi. Iată și eu am vreo 10, iată și eu am vreo 10, și oi duce un berbece, și oi duce un berbece. Că așa ni rânduiala, că așa ni rânduiala, să ne plătim zeciuiala, să ne plătim zeciuiala. Că așa e scris în lege, că așa e scris în lege, să plătim una din zece, să plătim una din zece. Doamne împărate sfinte, Doamne împărate sfinte, primește așa noastră cinste, primește așa noastră cinste. Primește și de la noi, primește și de la noi, că suntem păstori de oi, că suntem păstori de oi. Primește și de la noi, primește și de la noi, că suntem păstori
Stor de oi, că suntem păstori de oi. Bună seara, bună seara, gazda aleasă, ne primește, ne primește în a ta acasă. Bună seara, bună seara, gazda aleasă, ne primește, ne primește în a ta acasă. Că nu vrem, că nu vrem ca să ședem, numai să, numai să vă colindăm. Că nu vrem, că nu vrem ca să ședem, numai să, numai să vă colindăm. E Crăciun, e Crăciun și noi pornim la tot omul, la tot omul cel creștin. E Crăciun, e Crăciun și noi venim la tot omul, la tot omul cel creștin. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm, pe Domnul să-L lăudăm, să-L lăudăm. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm, pe Domnul să-L lăudăm, să-L lăudăm. S-a născut Domnul cel Sfânt, Domnul cel Sfânt, Dumnezeu pe acest pământ, pe acest pământ. S-a născut Domnul cel Sfânt, Domnul cel Sfânt, Dumnezeu pe acest pământ, pe acest pământ. Seara asta-i seară sfântă, seară sfântă, lângă noi îngerii cântă, îngerii cântă. Seara asta-i seară sfântă, seară sfântă, lângă noi îngerii cântă, îngerii cântă. Rămâi gazdă, rămâi gazdă sănătoasă, până la anul, până la anul tot voioasă. Rămâi gazdă, rămâi gazdă sănătoasă, până la anul, până la anul tot voioasă. Când venim a colinda, a colinda, tu să nu-ți închizi poarta, închizi poarta. Când venim a colinda, a colinda, tu să nu-ți închizi poarta, închizi poarta. Că noi nu te-om ocoli, te-om ocoli, și cu drag tot om veni, tot om veni. Că noi nu te-om ocoli, te-om ocoli, și cu drag tot om veni, tot om veni. Bună seara, bună seara, gazda aleasă, ne primește, ne primește în a ta acasă. Bună seara, bună seara, gazda aleasă, ne primește, ne primește în a ta acasă. Că nu vrem, că nu vrem ca să ședem, numai să, numai să vă colindăm. Că nu vrem, că nu vrem ca să ședem, numai să, numai să vă colindăm. Dimineața lui Crăciunul, florile dau de demărul, dimineața lui Crăciunul. Vine Crăciun cel bătrânul, florile dau de demărul, vine Crăciun cel bătrânul. Și el vine tot mereu, florile d-albe de măru, și el vine tot mereu. Că e calucium băvitu, florile d-albe de măru, că e calucium băvitu. Și-ar trebui potcovitu, florile d-albe de măru, și-ar trebui potcovitu. Cu potcoave de colacu, florile d-albe de măru, cu potcoave de colacu. Și-ar trebui adăpatul, florile d-albe de măru, și-ar trebui adăpatul. Cu o vadră de ginarsu, florile d-albe de măru, cu o vadră de ginarsu. Rămâi gazdă sănătoasă, florile d-albe de măru, că-ai primit colinda noastră. Rămâi gazdă sănătoasă, florile d-albe de măru, ai primit colinda noastră. Am plecat să colindăm, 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 pe la casă să urăm, colindăm, colindăm. Scula, scula, zboieri mari, colindăm, colindăm,
că vă vin colindători, colindăm, colindăm. Și sculați și slujile, colindăm, colindăm. Și mătura scurțile, colindăm, colindăm. Că vă vin colindători, colindăm, colindăm. Pe la miez de cântători, colindăm, colindăm. Nu vă vin cu niciun rău, colindăm, colindăm. Și-l aduc pe Dumnezeu, colindăm, colindăm. Mititel și înfășețel, colindăm, colindăm. În fașă de bumbăcel, colindăm, colindăm. Fașă d'albă de mătasă, colindăm, colindăm. Rămâi gazdă sănătoasă, colindăm, colindăm. Fașă d'albă de mătasă, colindăm, colindăm. Rămâi gazdă sănătoasă, colindăm, colindăm. Lerui, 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 ler. Lerui, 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 Domn din cer. În noaptea sfântă de Crăciun, pe drum uniți de lună, trei mași călări cu suflet bun aleargă împreună. Lerui, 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 ler. Lerui, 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 Domn din cer. De unde vin, cum se numesc, ce doruri îi frământă, spre iesle ei călătoresc și cerurile cântă. Lerui, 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 Domn din cer. Și cântă inimile lor, aprinsă-i bucuria, că s-a născut Mântuitor, a s-a născut Mesia. Lerui, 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 Domn din cer. Venim și noi să lăudăm pe Domnul cu iubire și noi cu toți ne bucurăm de mare-i mântuire. Lerui, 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 Domn din cer. Mărturisindu-i vina grea, la el aflăm iertare și vom vedea o nouă stea pe cer cum ne răsare. Lerui, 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 Domn din cer. Lerui, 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 Domn din cer. Colosus pe un deal frumos, unde-i cerul luminos, într-un leagăn sta culcat Fiul Maicii înfășat. Leagăn verde, legăn, legănel, tot din lemn de pătinel. Leagăn verde, legăn, legănel, tot din lemn de pătinel. Raza blândă soarelui scaldă fața Domnului. Vântul dulce tragănă, pruncul de mil leagănă. Leagăn verde, legăn, legănel, tot din lemn de pătinel. Leagăn verde, legăn, legănel, tot din lemn de pătinel. Cântă îngerii în cor să vestească tuturor, astăzi cerul s-a deschis, pe Hristos ni l-a trimis. Leagăn verde, legăn, legănel,
tot din lemn de pătinel, leagă-n verde, legă-n el, tot din lemn de pătinel. Leagă-n verde, legă-n el, tot din lemn de pătinel, leagă-n verde, legă-n el, tot din lemn de pătinel. Asta-i casa cea frumoasă, florile d'albe cu icoane luminoase, florile d'albe. N-o ferești cu flori domnești, florile d'albe, te lauși cu flori de ruși, florile d'albe. La obloace busuioace, florile d'albe, la obloace busuioace, florile d'albe. Peste masă cruce trasă, florile d'albe, peste pat cruce de brad, florile d'albe. Iar la masă cine șede, florile d'albe, șede gazda cea frumoasă, florile d'albe. Un pahar de vin în mână, florile d'albe, la ce vin la toți se închină, florile d'albe. Și-n cea mână busuiocul, florile d'albe, să aibă gazda norocul, florile d'albe. La vifla încolo jos, la vifla încolo jos, cerul arde luminos, prea curata naște astăzi pe Hristos. Naște-nie slavoilor, naște-nie slavoilor, pe împăratul tuturor, prea curata stă și plânge-n cetișor. N-are scutec de-nfășat, n-are scutec de-nfășat, nici hăinuțe de-nbrăcat, prea curata pentru fiul de-npărat. Mai plânge, maica mea, scutecele noi ți-om da, prea curata, pruncul sfânt al înfășat. Prea curata, pruncul sfânt al înfășat. Într-o seară, seară mare, seara lui Crăciun, pregătit de sărbătoare, Crăciun cel bătrân. Auzi în grajdul lui, sara lui Crăciun, plânsetul copilului, Crăciun cel bătrân. Jos la floarea fânului, sara lui Crăciun, află fiul Domnului, Crăciun cel bătrân. El din gură a strigat, seara lui Crăciun, a strigat și-a cuvântat, Crăciun cel bătrân. Crăciuneasă, bătrâneasă, seara lui Crăciun, să-mi faci leagăre de mătasă, Crăciun cel bătrân. Scutecel de bumbăcel, sara lui Crăciun, pentru fiul mitutel, Crăciun cel bătrân. Pe fiul l-a botezat, sara lui Crăciun, și Iisus nume i-a dat, Crăciun cel bătrân. Împărat și Domn preasfânt, seara lui Crăciun, în ceruri și pe pământ, Crăciun cel bătrân.
Împăratul tuturor, seara lui Crăciun, până-n vecii vecilor, Crăciun cel bătrân, Crăciun cel bătrân. Se văd în zări trei mași venind și-o stea înaintea lor, pe drumul spre Ierusalim, călătorind de zor. Și acolo în Ierusalim, de-un prunc au întrebat, că steaua lui ei au văzut și-au spus că-i împărat. Colindăm, colind, colindăm frumos, colindăm, colind Domnului Hristos. D-un împărat ce s-a născut, noi nu am auzit, doar mergeți voi și-l căutați, că-și poate-l veți găsi. Și-ndată ce-au plecat la drum, cu toți se bucurar, că steaua iar înaintea lor frumos li se arătară. Colindăm, colind, colindăm frumos, colindăm, colind Domnului Hristos. Și-au mers până la Betleem și acolo au stătut, că steaua acolo i-au oprit din drumul lor cel lung. La ușa unui grajd ajungi, năuntru ei intrar, iar pruncul cel îl căutau, în iesle îl aflar. Colindăm, colind, colindăm frumos, colindăm, colind Domnului Hristos. Sărac în șură lângă voi, umil culcat pe paie, așa l-au găsit cei trei magi pe Dumnezeul slavei. Dar ei pe el l-au cunoscut, că este împăratul, cel bun, cel mare și cel sfânt, ce lumea a creat-o. Colindăm, colind, colindăm frumos, colindăm, colind Domnului Hristos. Și dacă magii s-au plecat cu bucurie mare, și darul scumpe din desaci au scos spre închinare, tămâie, smirnă, aur mult, cu drag i-au dăruit, ca unui Domn și Dumnezeu și împărat slăvit. Colindăm, colind, colindăm frumos, colindăm, colind Domnului Hristos. Colindăm, colind, colindăm frumos, colindăm, colind Domnului Hristos. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Vă fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, pentru credință și mântuire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți, la mulți ani!